De-a lungul istoriei, noi România am trecut printr-un astfel de eveniment, știm ce înseamnă și știm cât de dureros este, inclusiv din punct de vedere financiar. Noi am avut în 1977, în 10 mai, un blackout total. Am mai avut unul în același an, în 4 martie, în timpul cutremurului. Da, dar n-a durat atât de mult. N-a durat. Celălalt a durat 16 ore. Da. Cele 16 ore... Bine. Ce înseamnă ce? Da, o parte dintre noi am trăit acele lucruri. N-am înțeles noi prea bine atunci, dar după care am înțeles, nu ne se spunea, am înțeles acum întreg filmul. Practic, sistemul electroenergetic, ca să înțelegem pe înțelesul tuturor, sistemul electroenergetic este un sistem viu, este un sistem de o complexitate uriașă, este mai complex decât, să zicem, o rachetă și spațială, în care consumul... pentru că este viu, el este monitorizat 24 din 24 de ore. Și el monitorizează supape de siguranță. Și are niște supape de siguranță, da, care sunt în noduri. Unde sunt nodurile? Când, la producători și stațiile de când transformare. Când consumul e mai mare decât se poate furniza, ca să nu cadă tot sistemul să se strice, se autodeconectează în lanț. În 77, pentru că sistemul avea o anumită nivel al calității. Și pentru că și cu tremurul din 4 martie a afectat sistemul. S-a rupt un izolator în stația de la Tismana, a blocat linia Tismana porțile de fier, a închis 3 grupuri la porțile de fier, unda de șoc s-a dus la Rovinari, a închis și acolo, au intervenit imediat dispecerii de acolo și au închis 2 grupuri și s-a făcut o gaură în sistem de 1100. S-a creat o furtună, 1100 de megabați. Enorm, brusc. S-a creat o furtună în sistem și pe lanț, prin necomunicarea rapidă, incapacitatea de a identifica rapid defectul și eroare umană în intervenție, s-a dus generalizat.